Cei doi soți erau în trafic într-o mașină cu volan pe dreapta, în dreptul orașului Orșova. Pe DN6, într-o zonă cu linie continuă, șoferul a ieșit dintre două tiruri și a depășit. Asta deși avea permis de numai câteva zile. Observând contravenția, polițistul care făcea control în trafic a urcat în autoturism și a pornit în urmărire. Am reușit să-l oprim în stația de carburant din municipiu. Acolo, conducătorul auto mi-a prezentat buletinul, iar permisul nu l-avea asupra dumnealui. Am cerut și actele autoturismului, mi-au fost înmânate de către pasager, proprietarul autoturismului. Apoi mi-a fost cerut înapoi, spunând că nu este acela. După scurt timp mi-a venit cu documentul și în interior am găsit o sumă de bani, este vorba de 200 de euro. Într-o discuție cu polițistul care deja își anunțase superiorii și ofițerii degea, femeia i-a și precizat că banii sunt pentru că ar vrea să nu-i rețină permisul tânărului, care depășise pe linie continuă. I-au prins în flagrant pe cei doi, care au oferit polițistului suma de bani pentru ca acesta să nu-i rețină permisul de conducere în conducătorului auto. La controlul mașinii, polițistul a găsit în aceasta și două cutii cu petarde cumpărate din Anglia, dar interzise în România. Cei doi soți s-au ales cu dosar penal pentru dare de mită, dar și pentru deținere de materiale pirotehnice.